Salutare, eu sunt Bogdan împreună cu Garagianu, a.k. Iuli. Acest video va fi unul scurt, pentru că e un mic update, să Bă, zicem. amândoi punem videouri scurte. Vreau să vă arăt cam ce am făcut noi până acum, pentru că am filmat un episod, dar nu știu ce a avut frapsul și nu mi-a filmat vocea. Păi da, în primul rând vreau să vă spun legat de Alex, Power Pro și de Pro Extreme, că ei au ieșit din serie, că s-au cam certat cu Iuli. Ce să fac? Înjură de toată familia și pe urmă îi baci și știi? În fine, nu mai gândează. Podul lui, dacă nu l-am arătat în niciun video. Te-am arătat eu. Ferma asta, cred că Iar v-am mai da, arătat-o. Aici, da. Așa, acum. Ăsta a profitat de un bug de-a lui Iuli. Dar cred că și la tău, și la fin merge. Da, probabil. Păi nu, Sunt cam zici. pline chesturile. Am și un nether chest. Am minat o grămadă. Vreau să vă arăt și acum cât am minat. Ca să nu ziceți că ne-am dat itemele sau nu știu ce. Haide, Iuli, să... Eu nu mai pun acolo, bă, că mai înainte am filmat și eu, ești nebun. Da. Uite, Haideți două că ne întâlnim în mină. Ok, am ajuns jos. Niște chesturi. Nu prea sunt cine știe ce iteme. Așa, deci aici e un tunel și un creeper normal. Se putea fără creeperi. Așa. E foarte lung. E încolo vreo, nu știu, vreo 50 de blocuri, la fel și încolo și încolo și încolo. Pe aici iar e mult, nu mă duc până la capăt, că e foarte mult. Și acum, hai, să vă mai arăt că mai e. Încă nu s-a terminat. Help, poc, poc, poc. Iar lași urmă să nu te pierdă. Pe aici e, da, e un pic pe aici. Aici e un schelete care vrea bătut. Și tot Vrea ce care bătută. vrea spart-o. Aici e un mic plan de-al meu. Vreau să ajung până la mine acasă. Deci, astea sunt coordonatele și eu vreau să ajung până la mine acasă. La mine pe caz nu am făcut mai nicio schimbare. Vezi că am dat punch, cred. Nu, nu mi-ai dat. Lag. Deci, pe aici e un mic proiect. Va dura o grămadă. Pentru că Z-ul trebuie să ajungem undeva la minus 1300. Deci, durează o grămadă. Deci da, e încolo până la vreo minus 400. Deci, n-are rost să mă duc până acolo. Și haideți că ne întâlnim sus să mai vedem niște update. Ok, am ajuns sus la următorul update. Știți că aici era asta lui Iuli. Era întinsă pe sus. Păi el a venit în plan ca să dărâmăm tot muntele. Stai așa, tu nu le zici că mi-am dărâmat și casa. Ah, da, și-o dărâmat și casa, am uitat de casă. Și ăsta era mai sus, știți, din primele episoade. Deci, eu cu Iuli vrem ca să-i dărâmăm cam tot muntele ăsta, de acolo, uite, până pe aici, ca să-și facă o casă, nu știu cum vrea el. Oh, bă, eu fac o bază, mă, nu casă, ești nebun. O bază cum vrea el, da. Tot ce-o adunat sugar de pe, no, de acolo. Ia așa, să... 4, Ia. 9, 36 de stack-uri. Stai, nu, așa, stai, mă, stai un pic, că mai vin. Aici, Ia, mai stumbric și dirt. Mai uite-te un pic în chestul ăsta cu... Da, deci e mult totuși. Da. Aici. Așa. Ia snipeball-urile. Și ceva de dă încoa. Și eu oricum, prin episodul următor am în plan ca să fac o cameră de chesturi. Poate îi fac și lui Iuli, nu știu. Da, cu deschizături, așa, cu redstone, mult. Da. Ce vrei pe ea? Ce vrei pe ea? 5 diamante. Bun, dar toate resursele tu le... Da, da, da. Ok. Tu le bughezi. Așa. Da. Așa. Noi update-uri, parcă am zis, nu? Că au plecat. Da, ai zis. Așa. Ni s-a alăturat Finboy. Asta e fost acasă lui Power. Are 100 și ceva de subscriberi. 124 tragi- sau 8. Tragi Portalul un ochi pe la lui. el. Acum ne ducem la Fin. El are în plan să-și facă baza. Să-și pună cobblestone, să-și facă un zid mare, cred că, nu știu. Aici e baza lui. Ceva iteme. Casa. Unelte, armii, mâncare. Păi arme și unelte nu tot aia. Bă, da, nu!
minere, ia uzi. Aoleu, ce multe are. Ia Lemn, să... n-are. Și cabel. Băi, ce-o ridicat ăsta aici cu cobblestone? Știu. Chestii. Vai, ce chestii are. Unelte mâncare. N-are mâncare. Hai să-i dăruiesc eu. Așa. E Moș Crăciun. You can sleep at night. La genial. Moș Crăciun. Și cam atât a fost din acest mic update. Ah, era Da. part... Bye. Era